Să discutăm despre complementaritatea religie-știință în dinamica procesului evoluției umane. Am ales acest subiect pentru că foarte multă lume are impresia că există o opoziție între conceptul științific și conceptul religios. Această lucrare dorește să sublinieze că aceste disensiuni sunt datorate unei acțiuni politice de tip religios și de tip științific și nu pe domeniul cunoașterii sau al credinței. Demonstrarea complementarității religie-știință nu e ușor de realizat în absența derulării premizelor istorice ale celor două domenii aparent opozante. De aceea vom încerca în continuare să realizăm o incursiune istorică a evoluției lor. Treptat pe parcursul dezvoltării conviețuirii sociale a apărut necesitatea elaborării unor reguli de conviețuire și astfel au început să se contureze perceptele religioase. Dar aceste percepte trebuiau să fie cunoscute și acceptate de toți membrii comunității. De aceea au apărut la început locașurile de cult și mai apoi bisericile. În aceste locașuri de cult s-a început elaborarea și propagarea cunoștințelor care conțineau atât elemente de credință cât și elemente de cunoaștere filozofică și științifică a legilor naturii, la puterea de înțelegere a omului de atunci, având drept scop primordial armonizarea omului cu natura. Spre exemplu, exista un așa numit stăpân al animalelor, o zeitate, care nu permitea triburilor de vânători să ucidă mai multe animale decât reprezenta necesarul pentru hrană. Din câte se cunoaște astăzi, în sânul locașurilor de cult își are originea filozofia, literatura, medicina, matematica, fizica, chimia, istoria, geografia și așa mai departe. La un moment dat, atunci când cunoașterea a atins un anumit nivel, în sânul bisericii au apărut disensiuni între două categorii de slujitori ai credinței. Unii care considerau că descoperirile făcute nu trebuie făcute publice și continuate la o manieră logică, non-religioasă, deoarece pot pune în pericol autoritatea bisericii, și alții care considerau că activitatea de cunoaștere și aprofundarea studiilor în diverse domenii nu prejudiciază credința și că trebuie popularizată în beneficiul tuturor oamenilor. Atunci când conflictul a devenit deosebit de acut, conservatorii au declarat un război fărții și non-conformiștilor progresiști, declarându-i eretici și excluzându-i din biserică. Cu toate acestea, unii non-conformiști progresiști care nu s-au declarat ca atare au rămas în sânul bisericii, continuând mai mult sau mai puțin oficial anumite studii menite să adapteze religia necesităților psiho-intelectuale ale societății în evoluție. Non-conformiștii progresiști declarați au devenit primii cercetători independenți și la rândul lor au declanșat un război direct ideilor mistico-religioase și bisericii. Cu toate acestea, conflictul nu a apărut la nivelul credinței, ambele categorii manifestând o puternică credință, ci doar la nivelul formelor ei de manifestare, transformându-se într-un conflict politic de interese, generator de fanatism, de cele mai multe ori destructiv. Politica religioasă a condus la declanșarea unor războaie de tipul cruciadelor, jihadului și apariția sectelor fanatice din zilele noastre, iar politica științifică la inventarea bombei atomice, armelor chimice, bacteriologice, ecologice și mai nou armelor psihotronice. Pe parcursul dezvoltărilor paralele, religia și știința au realizat imposibilitatea explicării unor fenomene oculte fără o conlucrare reciprocă directă. De la necesitate până la realizarea practică a acestei conlucrări benefice atât pentru credință cât și pentru știință, calea a fost destul de lungă datorită orgolilor existente atât în comunitatea științifică cât și în cea religioasă. Mai întâi a fost necesară apariția unor convingeri științifice în sânul bisericii și unor convingeri religioase în sânul celor ce se ocupă de cercetarea științifică rațională. Apoi, când terenul a fost deja pregătit, biserica a fost cea care a întins prima mână a științei, realizând în laboratoarele Vaticanului prima fotografie atomică spectrală de mare utilitate în studiul fizicii. Știința, care se pare că de mult aștepta ocazia unei astfel de reconcilieri, s-a simțit obligată, între ghilimele, să se revanșeze, studiind cu metodele sale perfecționate elemente de cult biblic.